Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine. Este 8 și 9 minute, să știți. Da, și este perioada în care încă se poate face vaccinarea împotriva virusurilor gripale. Gripa nu e murăceală obișnuită. E o infecție serioasă, o infecție respiratorie, care continuă să ucidă mii de oameni. Se estimează că numai în Uniunea Europeană mor aproximativ 15.000 de oameni anual din cauza unor complicații provocate de gripă. La telefon este dr. Sandra Alexiu, președintele Asociației Medicilor de Familie București-Ilfov. Bună dimineața, doamnă doctor! Bună dimineața! Bună dimineața! Mulțumim că v-ați făcut câteva minute timp pentru noi. În primul rând, e vaccin antigripal sau vaccin gripal? Că avem aici o discuție. E vaccin gripal și vaccinarea este antigripală. Am înțeles, vaccinarea antigripală. Cât costă vaccinarea antigripală? Unde poate fi făcut vaccinul gripal? Vaccinarea nu costă. Ea este asigurată gratuit prin Programul Național de Imunizare pe rețete compensate pentru foarte multe categorii din populație. Foarte puțin, practic, sunt cei care ar trebui să și-l cumpere. Dacă și-l cumpără, este undeva în jur de 60 de lei. Cam, sunt mai multe categorii de vaccin puse la dispoziție în farmacie, dar în media este 60 de lei. Dar știm deja ce tulpină a virusului gripal a început deja să circule sau încă nu știm? Că știu că în fiecare an este așa, o loterie, se estimează care ar putea să devină tulpina predominantă. Da, nu este chiar o loterie și în general nu circulă doar o singură tulpină, ci mai multe. În general avem două vârfuri de gripă, unul undeva prin ianuarie, de obicei cu gripă de tip A, și unul undeva în februarie cu gripă de tip B, dar nu este neapărat nevoie să fie două, dar cam asta este obișnuința. Și până la ce dată mai poate fi făcut vaccinul împotriva gripei? Vaccinul poate fi făcut oricând, el este valabil până în iunie 2025, dar este bine să îl facem având în vedere când ziceți că este valabil până în iunie anul viitor, vă referiți la valabilitatea lui față de virus sau valabilitatea lui propriu-zisă? Mă refer la valabilitatea fiolei de vaccin de gripă. Okay. Majoritatea vaccinurilor de pe piață sunt valabile până în iunie, deci se pot face până în iunie, dar ceea ce trebuie să avem noi în vedere este să acoperim sezonul gripal. Sezonul gripal înseamnă să fim protejați în timpul circulației virusului și având în vedere că durează cam două săptămâni până se fac anticorpii, e bine să ne vaccinăm cât mai repede. Dar nu putem să discutăm de o termen limită. Oricând e bine să ne vaccinăm, chiar dacă au început să se constată cazuri de gripă. Da, la cât timp după o viroză respiratorie sau infecție respiratorie poți să-l faci? Eu am fost super răcit, mă rog, am primit de la medicul de familie antibiotic, abia am terminat tratamentul. Eu când pot să fac vaccinul ăsta antigripal? După ce m-am chinuit dacă 2-3 săptămâni? Dacă antibiotic, probabil nu a fost o viroză, ci o infecție bacteriană. Da, a fost o infecție bacteriană, așa este. A fost găsită la un exudat. Dar se poate face. Nu există o contraindicație legată de o anumită perioadă a virozei sau a bolii respective. Contraindicația este legată de febră. Dacă aveți febră, este o contraindicație temporară, deci se amână puțin până când ieșiți din perioada activă, dar vaccinarea se poate face chiar pe coada unei răceli. Uh-huh. Deci săptămâna asta să mă duc să mă vaccinez antigripă? Ar fi foarte bine, pentru că așa durează până când se asigură titlul de anticorp suficient de mare. Dar înțeleg că nu te ferește 100% de o gripă, ci doar reduce simptomele. Nu este doar atât. Nu reduce doar simptomele. Reducerea simptomelor este asigurată dacă prinzi gripa pe primele zile de activitate și vii cu un antiviral. Dar vaccinul gripal, e adevărat că nu are eficiență 100%. Nimic nu are eficiență 100% de fapt pe lumea asta. Dar ne ajută să supraviețuim, ne ajută să supraviețuim unor complicații mari ale gripei, unor complicații care te pot băga în spital și pot aduce decesul, mai ales în cazul în care ai alte boli, alte comorbidități, cum le zicem noi, și care pot să ducă la forme grave de gripă. Doamna doctor Alexiu, știți cumva care este rata de vaccinare împotriva gripei în România? Eu știu că nu suntem nici prea, nici foarte, foarte. Aveți idee cât a fost anul trecut sau pe unde suntem?
Undeva la 10-12 a fost cel mai bine din populația eligibilă, adică din categoriile de risc, în condițiile în care Organizația Mondială a Sănătății recomandă 75%. Deci 10 în loc de 75%? Da, este foarte, foarte puțin. Da. Nu există această obișnuință și nici cine știe ce campanie de conștientizare. Uite, facem noi acum. Eu mă vaccinez de 20 de ani antigrip, da, gripal. Și eu, și nevastă mea, în fiecare și maică mea. Și copii, da, medic de familie. Unde, da, sunt cei care nu se vaccinează, cei care se vaccinează, cei care se vaccinează nu prea știu cum este gripa, iar cei care au apucat să facă măcar dacă gripă, se vaccinează, pentru că știu cât e de grav. Cât de nasoală, da. În populația generală nu prea se face diferența foarte clară între gripă și răceală obișnuită, pentru că e o mare diferență. Gripa este o boală care afectează tot organismul și care poate agrava boli care există deja până la deces. Gândiți-vă că un pacient cu insuficiență cardiacă, dacă face gripă, sau un pacient cu bronșită obstructivă, din cei care folosesc spray-uri, își pot semna condamnarea la moarte dacă nu sunt vaccinați. Doamna doctor, ați remarcat să, da, fi scăzut numărul de vaccinări gripale de când cu COVID-ul? Că a intrat asta în populație în cu vaccinul, că îl facem degeaba, că uite la COVID, știți că continuă teoriile, adică nu s-au oprit niciodată. Da, a mai scăzut un pic gradul de refuz, dar într-adevăr, odată cu vaccinarea de COVID, a scăzut și apetitul populației de a se vaccina, ceea ce este grav, mai ales pentru copii, pentru că ei nu sunt protejați de absolut nicio boală. Boli despre care nu prea mai știm, pentru că au avut succes vaccinările în trecut. Pe de altă parte, din fericire, în acest moment există programe la nivelul țării care asigură vaccinarea și la nivelul adulților și vârstnicilor, pentru că foarte, foarte multe vaccinuri la ora asta sunt asigurate gratuit. Vaccinuri care sunt foarte scumpe și pentru care alții dădeau înainte de acest program cifre foarte mari, cu câte numere foarte mari, cu câte 3 cifre, acum sunt asigurate gratuit pentru multe grupe de populație. Noi cu greu convingem oamenii să vină, să se vaccineze contra pneumoniei, contra meningitei, contra altor boli grave, deși sunt asigurate gratuit. Mm-hmm. Ultima întrebare, doamna doctor. Cine nu trebuie să facă vaccinul împotriva gripei? Care sunt contraindicațiile? Singura contraindicație absolută este persoana care a făcut înainte o reacție tip anafilactic, o reacție alergică gravă, la o altă vaccinare împotriva gripei. Altă contraindicație în acest moment nu mai există. Există contraindicații temporare, cum vă spuneam, dacă o persoană e răcită și are febră, dar asta hotărăște medicul atunci când consultă, când vine pentru consultația de vaccinare. Uh-huh. Mulțumesc foarte frumos pentru toate lămuririle. A fost în direct în deșteptarea dr. Sandra Alexiu, președintele Asociației Medicilor de Familie București-Ilfov. Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine.